Bine ați venit! Sunt Cătălina Cainamisir, psihoterapeut și coach NLP și mă bucur să împărtășesc astăzi cu voi o informație care va aduce ceva diferit și valoros în viața voastră. Desigur, dacă alegeți să o experimentați și dacă o faceți cu deschidere, onestitate și seriozitate. Strategie de succes pentru 2023. Asta este ceea ce vă propun să experimentați diferit, în loc de obișnuita stabilire de rezoluții pentru noul an. Una dintre axiomele programării neurolingvistice spune că nu există eșec, există doar feedback. Cineva a remarcat foarte inteligent că dacă această axiomă este adevărată, atunci la fel de adevărat este și că nu există succes, există doar feedback. Da, pentru o gestionare sănătoasă a vieții și pentru o creștere continuă organică, această perspectivă este cea mai înțeleaptă. Să vedem și ce înseamnă concret acest lucru. Ce sunt succesul și eșecul? Sunt etichete pe care noi, oamenii, le punem pe rezultatele experiențelor noastre. Dar ne ajută ele? Aceste etichete? Sau ne sabotează? Sunt cazuri în care încărcătura acestor etichete ne sabotează. Cum? Haideți să le luăm pe rând. Dacă alegem să etichetăm rezultatul unei experiențe ca fiind un eșec, riscul să renunțăm sau să nu mai fim la fel de motivați este foarte mare. Și asta înseamnă fie că ajungem să nu mai trăim experiența care ar putea fi în final îmbogățitoare, fie că nu mai facem cu plăcere ceea ce facem. Și nu ne dorim asta. Dacă alegem să etichetăm rezultatul unei experiențe ca fiind un succes, există riscul să ne îmbătăm atât de mult de la tăria succesului, încât fie să pierdem contactul cu realitatea, fie să nu mai tratăm cu seriozitate, perseverență și consecvență proiectele pe care le avem. Și nu ne dorim nici asta. Dar dacă alegem să nu mai etichetăm rezultatele în niciun fel, ci doar să le privim ca pe feedback-uri. Am trăit o experiență, am un rezultat feedback și învăț din el. Învăț fie ce e nevoie să schimb, fie ce păstrez pentru că e bun și îl folosesc pentru a obține ceva și mai bun. Desigur că asta nu exclude celebrarea atunci când avem un succes. Celebrăm, nu ne îmbătăm cu succes. Și dacă tot avem acum această nouă perspectivă, să verificăm și cum o putem pune în practică și folosi în beneficiul nostru. Și ce alt moment e mai potrivit decât trecerea dintre ani. Așa că vă provoc să vă oferiți un moment de introspecție care va fi totodată și o modalitate plăcută prin care vă veți crea o strategie de succes pentru noul an. Pentru a extrage maximul de beneficiu, va fi nevoie să alocați 30 de minute în care să stați doar cu voi înșivă. Asigurați-vă că nu vă întrerupe nimeni și nimic, nici telefonul. Voi alegeți când, eu vi-l descriu acum. Strategie de succes pentru 2023. Pasul 1. Identificați un lucru negativ și un lucru pozitiv din 2022. Negativ este acel ceva pe care l-ați trăit în 2022 și care v-a creat un disconfort interior mare și pe care încă nu l-ați reglat. Încă vă deranjează. Pozitiv este acel ceva pe care l-ați trăit în 2022 și care v-a produs bucurie, care v-a făcut bine,
care v-a îmbogățit. Pasul 2. Cu aceste două experiențe identificate, faceți o incursiune în interiorul vostru unde, cu ajutorul unor întrebări, fiți curioși ce veți descoperi. Sunt câte 5 întrebări pentru fiecare experiență. Ele funcționează pe principiul dominoului, astfel încât e important să păstrați ordinea. Începeți cu experiența neplăcută. Întrebările sunt: ce am eu de învățat din această experiență? Ce calitate am nevoie să cultiv și să exprim pentru a nu mai trăi acest tip de experiență? Când trăiesc această nouă calitate, ce trăiesc eu de fapt? Cum mă simt eu când trăiesc această calitate? Ce emoție simt? Cum se simte în corpul meu când trăiesc această emoție? Faceți 2-3 pași sau priviți cerul și apoi continuați cu experiența plăcută. Întrebările sunt: ce am eu de învățat din această experiență? Ce calitate am manifestat astfel încât am obținut acest rezultat pozitiv? Când trăiesc această calitate, ce trăiesc eu de fapt? Cum mă simt eu când trăiesc această calitate? Ce emoție simt? Cum se simte în corpul meu când trăiesc această emoție? Pasul 3. Verificarea. Cu toate aceste calități în interiorul vostru, pe care acum știți că le aveți pentru că le-ați simțit în corp, verificați dacă s-a schimbat ceva în modul în care priviți cele două experiențe. E ceva diferit? Dacă da, cum? Pasul 4. Păstrând această stare interioară, cum vă vedeți pășind în noul an? Ce e nou acolo? Acest nou este chiar noua strategie pe care voi ați construit-o și care acum e acolo, în subconștientul vostru. Ea este un program subliminal, funcțional, care nu are nevoie de accesarea voastră conștientă pentru a se activa în folosul vostru, ori de câte ori veți avea nevoie. Bucurați-vă de roadele ei. Bucurați-vă de roadele strategiei voastre subliminale. E timpul să mi-au rămas bun de la voi. Dar nu înainte de a vă face și eu o urare pentru noul an. Vă doresc să începeți să trăiți cât mai mult conectați la voi, să vă respectați și să respectați, să vă onorați și să onorați. Iubiți-vă, iubiți și fiți iubiți, fiți schimbarea.